Salutare băieți, astăzi o să reacționăm la Marius Iancu. E un filmuleț creepy, zice că e un copil posedat și hai să-i dăm cu reacția. Apăsați butonul de like, buiți butonul de subscribe și hai să-i dăm. Văd că mai sunt filmulețe, îi dăm dar cu ăsta. Bine ați venit la o nouă reacție creepy la mine pe canal. Ați auzit foarte bine, fraților, mă numesc Marius Iancu, iar astăzi, băieți, reacționăm la un film horror. Ați auzit foarte bine, fraților, este vorba despre filmul horror numit Night Shift, adică tura de noapte, în care este vorba despre doi polițiști care sunt pe tura de noapte la muncă și primesc un apel foarte ciudat despre un copil posedat și urmează să vedeți despre ce este vorba. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal. Dacă mai vreți să facem episoade de genul și eu zic să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drumul cu reacția asta. Ok, băieți, hopa, deci fiți atenți. E cineva aici, abia acum am văzut, am oprit așa, care e căutată, deci femeia asta e... Adevărat, băieți, vedeți? Și casă ciudată. Ce e căutat femeia asta? Căutată pentru o ucidere și $10.000 cine o găsește. Așa sunt cei doi polițiști care ăsta. Până acum nu-i creepy. Și că nu te învață la Academia de Poliție importanța cafelelor ca să stai energie. Hai să vedem ce fac băieții. Ce pot să vă dau? Ok. Au comandat 2 cafele, boys. Nu e creepy. Și că e din partea casei. De ciudat. Bun. Deci din partea casei le dă 2 cafele la cei doi personaje, cele 2 personaje principale. Reynolds îl cheamă pe băiatul ăsta. Cum te simți până acum? E ok. Restaurantul ăsta sau ce-o fi aici? Nu e așa de multă acțiune cum credeam eu. E ciudat rău unde s-a dus polițiștii. Hai să mai vedem ce se mai întâmplă. Câteva... o fi că el abia acum a devenit polițist, boi, și ne treabă cum e. A zis că nu e așa de multă acțiune, am oprit câteva persoane din trafic. Nu sunt așa de multe crime pe aici. Da, și că Academia te prepară pentru totul, dar nu e așa de... Băieți și fete cam... De acțiune, așa de multă acțiune pe străzi. Ok, uite. Să am și 800 de abonați. Le-au dat cafelele. 30, 40 de abonați. Hai să de cât timp? De 11 ani lucrează asta. În septembrie m-am rolat. Nu cred că vă place. Îți dai seama cum era Da. să fii un începător? Da, vă las să vă uitați. Da, și când își aduce aminte. Te pare interesant. Ce bine că mi-a dat. Ok, el, săracul, băi, el a început, băi, și zice că încearcă să țină pasul cât poate. Deci poate să dureze mai mult timp. Îmi place foarte mult să lucrez cu începători ca tine, cărora le place să asculte și să învețe. E un maraton, nu un sprint. Sunt drăci, dacă mă întrebați de ce fac și într-una. E foarte ușor după ce înțelegi că ai o familie acasă. De ce te-ai băgat în ăsta? Vedeți că e chiar. Tatăl meu. E chiar vrea să fie chel. Mamă, și că taică-s a fost polițist pentru 27 de ani. Din Italia, prin toată lumea. Lavazza. Filmez cu telefonul. Și niciodată nu și-a luat liber, nu s-a plâns și-a iubit jobul. Și că singura zi pe care și-a luat-o liberă a fost când eu am absolvit Academia. Atunci s-a pensionat. Ce drăguț. E ceva despre jobul ăsta. Cineva trebuie să o facă. Să facă... Ok, și el vrea să fie un polițist corect. Hai să dăm mai în față, fraților, să vedem dacă începem ceva. Acum o să primească un telefon. Bun, îi spune lui băiatul ăsta să nu fie polițist corupt, să fie de treabă. Hai să vedem acum ce se întâmplă. Am vrut mai tare ca să-l auziți și voi pe Marius Iancu. Sper că se aude destul de bine. Hai să vedem ce se întâmplă. Stau în mașină și așteaptă situația. Am dat mai încet că nu mă mai auziți. Ai niște planuri weekendul ăsta? My fiance and I were hosting her parents in from Ohio. Ok, ci că e cologonică ei. Îmi place să mă Bravo, uit frate. să reacționez. Nu pot să zic că nu. Îmi place că face videoclipuri. Și cu Minecraft și cu creepy.
Ok, le-a dat un de-ala prin stație. A zis că la ceva 1062, cod 1062. 326 South Bend Street, Sports Lanes Bowling Alley. Ok, i-a dat adresa 326 South Bend Street. Acum, deci boys au primit un apel să se ducă, 062. Ce înseamnă? Bowling alley this late at night? You'd be surprised, kid. Ar fi surprins. Deci 1062 ceva cod. Și acum se duc boys în misiune, teoretic. Hai să Au primit vedem, apelul băieți. și se duc în misiune. Hai să... Să vedem dacă o să fie creepy. Da, sper să nu vă speriați. Eu nu cred că o să mă sperii. vedem ce se întâmplă. Let's go. S-a ajuns. Bun. Au ajuns aici la centru de bowling. A zis că da. De ceva sală de bowling. Au ajuns. You see anything suspicious? Vezi ceva suspicios? Two other cars around. Nu sunt alte mașini aici. Ok, asta ar fi ciudat. False alarm. Alarmă falsă. 1110. Probabil. 1110, go ahead. No vehicles on the premises. Și că nu sunt, Security check. nu sunt mașini pe aici. You want me to go check it out? Vrei să mă duc să văd care-i treaba? Evidence, but not the academy. You hang back. Ok, a zis că îi place că e confident, doar că nu te bagi așa. The academy, they taught us that we won't always have a partner on patrol with us. Ne-au învățat că nu întotdeauna vom avea un partener. Vrea să se ducă el să inspecteze aia. Sunt Bine. concentrat și eu aici. Dar dacă vezi ceva... Radio for backup. Sper să vă placă ce fac eu. Ok, deci o să se ducă el singur să vadă care-i treaba acolo, la... Adică eu nu prea vorbesc, fiindcă nu o să mai îl auziți pe Marius Iancu. Dar hai să vedem că o să ce să vorbesc. La ăsta. La sala de bowling. O să se ducă el să vadă care-i treaba și a zis că dacă vede ceva, să dea pe radio. Și să vină și ăla să-l ajute, să nu facă pe interesantul. Let's go. 10.33. Nu sunt semne de intrare prin infracție. Să deschizi ușile. Ia să vedem, băieți. Ne luăm mare jumpscare sau nu? Intră acum înăuntru, Sper boys. că nu. Let's go. Asta o să fie interesant. Deputy Reynolds from the sheriff's office. Ok, spune că e Deputy Reynolds. E cineva aici? Dacă sunt infractori acolo, boys, 100% o să... Ok, acum Mamă. începe. Eu nu văd pe nimeni aici, cel puțin în întuneric. Nu văd nimic suspect. Mamă. Mama, o fica aici îl găsește pe copilul ăla. Că era un copil în thumbnail. În sala de bowling. Hai mă, Reynolds, ai Nu mi-e grijă. frică. Dar acționezi Sau eu. poate găsești un infractor. Îmi place. Ceva, nu? Mamă, ok, s-a deschis aia. Vedeți, acum el o să facă... Stai să dăm de la capăt să vedeți. Deci fiți atenți. Vedeți? Aia e stinsă. Sau poate De găsești acolo, un din dreapta. infractor. Mm. Ceva, nu? Aia e stinsă și s-a aprins. Mamă, Uitați, băieți, mamă. ok, s-a deschis aia. Vedeți, acum el o să facă pe interesantul. Acum trebuie să dea pe radio, să vină la din spate, nu? Băieți și fete, Uite, vedeți, face pe interesantul acum, boys. s-a aprins Nu. becurile. Nu-l ascultă Nu. pe ăla. S-a prins lumina aia, băia nu s-a prins dintr-o defecțiune, frățiorul meu. De ce nu-l chem pe tovarășul tău? Mă, uitați-vă acolo în față! Sau? Acolo în dreapta, parcă am văzut ceva. Ok, a scos pistolul, îi tremură mâna pe pistol, nu-i bine ce se întâmplă, deci... Sheriff's office, identify yourself. Și avea... Sunt biroul șerifului, identifică-te, îi spunea la ăla. Bă, frățiorul meu, nu-i bine. Îi tremură mâna și pe lanternă și pe pistol, deci nu e ok. Mamă, băieți și Interesant fetele, asta, da. fiindcă... Hai să Mamă, vedem. ce acolo? Ma! Ok, credeam că nu e la Nu acolo. am spirit.
Mam, deja filmăm de 9 minute 59. Bun. Acum de 10 minute. 1029er, go ahead. Check reports for us. Sports Lane Bowling Alley. 10-4. Report Da, show o one să report vedem. made on February 12th, 2006. Ok, i-a zis lui aia să se uită la raporturile despre această sală de bowling. Ce raport? Trebuie să dați like și subscribe. Vedeți că am mai postat Mamă, Free Fire frate, să te zici că a fost chestii. un raport în 12 februarie 2006, o moarte accidentală. Cel mai probabil a murit copilul ăla și acum bântuie locația. Any details? Ceva detalii? Da, victima a fost un copil. And an arm has been severed after contact with mechanical băieți și fete. February 12th, 1998. 1998. A murit, deci a avut 8 ani. The incident happened on his birthday. Mamă, deci copilul ăla a fost la ziua lui. Deci el s-a născut pe 12 februarie 1998 și Să oprim aici episodul și să continuăm. Că deja filmez de 10 minute. Eu zis să-l acționăm, nu? Că nu mai a murit pe trebuie să 12 februarie modificați. 2006. S-a întâmplat de ziua lui. Hai A să murit ne când avea uităm 8 până la ani. Final. Deci, bă, și acum băiatul ăla bântuie situația. Mamă, uitați-vă, happy birthday, Owen. Uitați-vă, a găsit un tort de ăsta. Și-o fi că acum tot 12 februarie, că n-am fost atent. Mamă, și-o fi că ăsta în fiecare an pe 12 februarie, gen, bântuie situația, dar... Singur nu-ți iese, dar când ceilalți te susțin împreună, Da, nu știu, e tot 12 februarie? Că nu mi-am dat seama. A scris undeva? Bă, frățiorul meu, dar de ce nu l-ai sunat pe ăla? Uitați-vă, îi dă o minge de bowling. Îi tremură la pe ăla în terăl al meu. Trebuie să sune pe tovarășul lui, mă. Să zică să vină prin stație. Și fete... Mamă, nu-i bine ce face, vă zic eu, boys, nu-i bine ce face, gen, pe bune. Adevărat, eu îl cred pe Marușan, că nu e bine ce face. Acolo în stânga, parcă e ceva, E dar doar nu. un film. Ia se Nu e uită ăsta adevărat. pe... Se uită pe laptop. Nu se vede nimica. Ia. Is anyone back here? Chiar E că cineva aici? filmul ăsta. Toți băieți, vedeți chestia aia de acolo. Din stânga. E un pic ciudat. Happy birthday, știți că acum apare copilul. Băieți, fete, nu am cum să mă uit la chestia asta. Da, nu mă Uite fac. acolo, la Mamă. mulți ani. Nu-i bine, boys, nu-i bine. Are sânge, vedeți acolo? E sânge pe aia de bowling. Tare. Mamă, frățiorul meu, mamă, în spatele tău! Băieți, fete, nu. Că i s-a rupt mâna, nu mai știți că a zis ăla că avea ceva la mână. Nu. Birthday party. Și Băi, că, de ce fete. îmi strici distracția, de ce îmi strici petrecerea? Aoleu, mi frică, băieți. Trebuie să mergi la un fete. spital. Mamă, nu mai are mână. I don't want to leave. How did you I get want to back? live. Where are your parents? Cum mai ajungea? Unde sunt părinții tăi? Săracul de la capăt. But we haven't Nu. cake yet. Da, încă nu am mâncat tortul. Are un cuțit. Împușcă-l, băi! Băi, frățiorul! Aoleu, nu. Look, buddy, I need you. O să te Nu pot omoare să micuțul, plec aici, tați. să dau mai încolo. Împușcă-l! Oricum e fantomă. Put the knife down now. Pune cuțitul jos. O fi că o să-l pune jos. Și că o să celebrăm pentru tot timpul. Împușcă-l, bă! Da, dacă îl împușcă nu se întâmplă nimic, că e fantomă, nu? Uite. Mamă, îi tremură mâna. Ok, auzi cum s-a tras. Mamă. Săracul ăsta. Reynolds? Do you copy? Come in. Mamă. Deci prima lui tură deja s-a dus. Aoleu. Ia. Respect, we got a possible Bă, cold. foarte interesantă ideea filmului, boys, pe bune. Acum vine. 10-4, sending back. Primul de 14 Ok, a spus că s-a dat ăla. Nu mai A mult. venit ăsta să vadă care e treaba. Eu cred că Reynolds împușca, nu copilul. Fiți atenți. Reynolds? Uite, râde copilul ăla. Bă, e ca în Five Nights at Freddy's.
Să mor de nou, băi. Bă, ce interesantă ideea filmului. Uai, deci foarte, foarte mișto mi se pare. Are lanterna pe jos. Nu. Mamă, uitați-vă. Are lanterna pe jos. Lanterna lui. Vă zic eu că nu, Reynolds n-a împușcat pe nimeni. Îi tremura mâna pe pistol, nu împușca el pe nimeni, vă zic. Mamă, iară. Și-o fi că ăsta are aceeași soartă? Tot aici a venit și ăsta. Uitați-vă, sânge. O fi că să aibă aceeași soartă ca și Reynolds. Apare copilul din spate și o să fie aceeași chestie. Mamă, happy birthday. Uitați-vă acolo aia lui Reynolds. Bă, uitați și pistolul. Și sânge. Nu. Mamă. Patile de la spate, nu. Mamă, frățiorul, fă ceva. Fă ceva, că nu-i bine. Happy birthday. Aoleu, mamă, a venit copilașul. Uai, ce m-a speriat. Singleton and Reynolds, come in. Se îngratenează, vin acum și acum vin întăririle. Dar degeaba, nu mai vine nimeni. Mamă, fraților, cam atât a fost cu episodul de astăzi. Bă, deci a fost mișto de tot ideea. Gata, băieți, dați like și subscribe. Eu cred că vă pup. Ne vedem altă dată la un nou episod. Și ce să mai facem? Deja filmăm de 16 minute. Și pa. Dați like și subscribe. Bubuiți 900.000 de like-uri și pa.